Salut, dragi prieteni! Eu sunt Beatrice, bine ați venit la canalul meu! Astăzi vă invit alături de mine să pregătim niște gogoși super delicioase, nu prăjite în ulei, ci coapte, o variantă, cred eu, mult mai sănătoasă. Haideți să începem! Mai întâi de toate, trebuie să activăm drojdia. Într-un vas cu lapte călduț, adăugăm aproximativ 2 linguri din cantitatea totală de zahăr și drojdia și amestecăm bine. Dacă folosiți drojdie proaspătă, triplați cantitatea. Lăsăm vasul neatins timp de 5-10 minute. Dacă drojdia nu se activează în acest timp, e posibil ca laptele să fi fost prea rece, prea fierbinte sau drojdia de care dispuneți este expirată, caz în care gogoșile nu vor crește. Între timp, într-un bol încăpător sau bolul unui mixer planetar, cernem făina pentru a incorpora aer în interior. Adăugăm sare și cantitatea rămasă de zahăr. Amestecăm puțin, fie manual, fie deja cu ajutorul mixerului la care am atașat cârligul pentru aluat. Adăugăm drojdia împreună cu laptele, un ou și puțin extract de vanilie și începem să frământăm aluatul. Când toate ingredientele din bol au început să se combine, turnăm și puțin unt topit. Aluatul trebuie frământat până nu se mai lipește de bol. Uite, cam așa, el va avea o consistență ușor lipicioasă, însă nu e nevoie să adăugați mai multă făină, pentru că acest lucru va îngreuna aluatul. Ungem bolul și aluatul cu puțin ulei și acoperim cu o folie de plastic sau un prosop. Eu l-am transferat în alt bol pentru a vă putea arăta mai ușor. Aluatul îl lăsăm într-un loc călduț, lipsit de orice curenți de aer, până se triplează în volum. O oră ar trebui să fie suficient. După cum vedeți, după o oră, aluatul a crescut foarte frumos, iar acum pe blatul de lucru presurăm puțină făină, nu prea multă, și îl întindem cu ajutorul unui sucitor până obținem o grosime cam de aproximativ 1 cm. După care decupăm cercuri după diametrul dorit. Eu prefer niște gogoși ceva mai mici, dar voi puteți să le faceți de orice mărime vă plac cel mai mult. În mijlocul fiecărui cerc decupăm încă câte un cerculeț mai micuț pentru a obține această formă clasică de donut și îndepărtăm excesul de aluat. Formele de gogoși le plasăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt, le acoperim cu o folie de plastic și le lăsăm să crească puțin la temperatura camerei timp de jumătate de oră, timp între care întindem restul aluatului exact în același mod până nu mai putem decupa din el gogoși. În total, mie mi-au ieșit 24 de gogoși. Gogoșile noastre au crescut, iar acum sunt gata să le trimitem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 10 minute. Gogoșile sunt gata și acum le lăsăm să se răcească puțin înainte de a le acoperi cu diverse glazuri. Eu am hotărât să acoper gogoșile în 3 moduri diferite. Prima este, cred că, cea mai simplă de realizat, tot de ce aveți nevoie este doar de unt topit și zahăr de scorțișoară. Ungem gogoșile cu untul topit și le afundăm în zahărul de scorțișoară. Următoarea variantă este gogoși cu glazură de caramel presurate cu fistic. Recent la canal am adăugat un video detaliat despre cum se pregătește caramelul acasă, de aceea vă îndemn să-l priviți dacă nu ați mai pregătit caramel până acum. Linkul îl voi plasa în descripția acestui video. Afundăm gogoșile în caramel, scurgem puțin excesul și presurăm fisticul mărunțit.
Ultima variantă consistă din ganaș de ciocolată neagră și arahide mărunțite. Pentru prepararea ganașului, tot ce trebuie să faceți e să puneți ciocolata împreună cu smântâna pentru frișcă pe o baie de apă, amestecând din când în când până se topește. Când ciocolata s-a topit, adăugăm și puțin unt, astfel ca ganașul de ciocolată să aibă un luci frumos și amestecăm bine până untul se topește și se încorporează bine în ciocolată. Ganașul trebuie să se răcească un pic, după care vom afunda din nou gogoșile rămase în el și le vom presura deasupra cu arahide. Bineînțeles că în loc de fistic sau arahide, puteți folosi orice alte nuci, bombonele și așa mai departe. Iar acum aș dori să vă arăt cât de pufoase s-au primit gogoșile în interior. Sunt incredibil de delicioase, iar în ce privește toppingul, le puteți glazura cu absolut orice sos sau glazură vă inspiră imaginația, posibilitățile fiind nelimitate. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă le găsiți în descripția acestui video. Sper foarte mult să încercați aceste gogoși minunate. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă aștept să pregătim ceva delicios și data viitoare. Poftă bună! Pa, pa!